Cheers. Succes. Ok. Acum m-am speriat. Bless you. Uite așa. Și atunci ăla e perfect. Ok. Ca dovlecei, Da, exact. zucchini. Castraveții dovlecei. Împinge mai întâi. Mai un pic. Asta pe un nou. Cum se va fi? Ok. Da? Cam așa. În fine, ideea e că este ceva foarte fain aici. Cum fi mai Recunoscător, prefer recunoscător. Merge? Nu merge așa? Cum nu? De ce? Să-mi scap. Arată de aici, ca tu. E așa? Mă mir câteodată cum de mai merge așa bine. Și nu. Dispărut.
Hai.